salutare! Încă un nou episod. Acum am un prieten aici. Încă uite, îl joacă, o să-l invit și atunci o să începem să ne jucăm. Da, îl accept. Uite, Fânețe Club. Ăsta e un club fain, la un YouTuber mai mare decât mine, are 2000 de abonați. Nu foarte mult, dar intrați în clubul ăsta. Mai sunt multe locuri. Să intrați, bine? Hai să joace. Stai, să ne uităm la el cum joacă. Hai, mă. Cred că o să o piardă. Sau o să câștige, nu știu. Hai, mă, dă gol. Gol! E bine, dar nu e la dat gol, dar e bine. Hai să-i scriu. Hai să vedem. Asta, așa. Sunt 25, așa. Hai că-i dau ready. Mănânc chipsuri. Să vă facă și vouă oameni. Meciul ăsta o să-l pierdem, deja e clar. E greu. Da. Și pentru aia e greu pentru că el are 6000 de trofei, am 8000, așa că și lui a crescut nivelul. Hai că dau asta. Sper să moare cineva cu cei mulți. No! Ce? Cum e clubul? Mie se pare fain. Salut. Bravo, așa. Nu care trebuie. Stau la două. Bine. Ăștia toți zic salut. O scris de 10 ori fiecare. O să-mi fac și eu un club când o să am mai mulți abonați. Măcar 100. Nu știu dacă o să reușesc. Că
Nu sunt chiar expert ca ceilalți, nici ceilalți nu prea sunt experți. Voi la cine vă uitați? Eu mă uit la Nociv, mă uit la Max Infinity și mai mulți youtuberi, la foarte mulți. Și m-am abonat la toți. Și la Dark mă uit. Meciul ăsta îl câștigăm, cred. Hai, să... O să mor, nu mor. Nu mai am baterie multă. Hai, mă enervează și nu vreau să mai enerveze nimeni. Ce ras să mor. Mai trebuia doar să nu-i se încarce viața odată și muria. Așa, bravo Ian. Da, s-a spawnat Genie. Așa, bravo. Nu știu dacă o să reușim. Iar dacă avem 13 energii power-up-uri, da, a reușit. Vezi, e și el bun, Ian. N-are canal de YouTube. Dar... Hai să mai citim pe chat ce sal. Bine ai venit, am 2850 de abonați pe idea. Salut. Binevenit am aproape 1000 pe $1. Bravo. Hai pe care să te vedem dacă nu minți. Pare eu că minte, nu are. E imposibil, poate 200. E al doilea. Da, e clar că are. Câte mai lauzi. Stai că mi-l pun încărcat. Mă mai dă meciul ăsta și închid videoclipul. Nu. Asta a fost meciul. Pa.